Tot eu sunt, ha, ha, ha. Următorii doi vor fi Codrin Mândru. Da, l-am luat în trupă pentru aspectul lui ciudat. Adică l-au luat. Tu nici nu erai. Da, așa. Și următorul este Gușă Alexandru. Da, vestitul Gușă Alexandru, care nu prea știu ce să spun despre el, decât, da, el este în Liceul Eminescu, nu vreau să-l jignesc, dar mi-a luat foarte mult timp să-l conving că ceasul de la mâna meu. Și-l bate în spate, mamă. Este că eu mă măresc pe asta. Am un mic anunț înainte de a începe. M-a rugat Cristi Grătăru să vă spun. Bă, eu îi rup în pizdă. Da, bună seara! Bună seara și pentru cei din ultimul rând, nu știu dacă mă vedeți, eu sunt Codrin Mândru, dacă vă uitați cu atenție. Mi-am luat cămașa asta specială. Nu, mi-am luat cămașa asta special pentru voi, de fapt. Că e mai colorată și am zis că măcar dacă nu mă vedeți pe mine, vedeți cămașa. Da. Și pe lângă faptul că sunt țigan, mai am o problemă foarte mare, că sunt și unguri. Adică câte? Da. Adică nu sunt ungur de fapt, dar sunt catolic. Deci, servus pentru ceilalți catolici. Basarabia pământului este. De chestia asta am văzut acum câteva zile o reclamă super interesantă la pate de porc Ardealul. Da, deci e pate de porc Ardealul. Nu puteau să leagă un animal un pic mai drăguț, un păcaciu, sau măcar un porcușor. Pate de porc Ardealul. Ce era interesant. Mulțumesc un pic. Ce era interesant la reclama asta de fapt era că motoul zicea cam așa. Câștigă o bucată din Ardeal. V-ați prins? Cum câștigi o bucată din Ardeal? Câtă bătaie trebuie să fie? De poate. Vă dați seama că sigur o să fie un Ildico pe undeva. Dar mai ușor că e tot media. Nici v-am supărat că i-ai pus tot clojul pe pâine. Și pentru mine a fost foarte greu să copilăresc așa și țigan și ungur. Eu n-am fost de fapt, eu nu sunt de fapt nici țigan, nici ungur, dar așa mi s-a tot spus. Și de fapt chiar am o problemă și cu țiganii și cu ungurii. Sunt undeva un hate list între supraponderal și Emi. Apropo de chestia asta, am văzut, eram acum câteva zile cu prietena mea pe terasă, o terasă cumva deasupra pământului, gen, la atâta distanță de pământ și de depărtare se apropia Dita obeza. Dita namila de om de 2 pe 2 și în momentul ăla m-am abit la față, m-am căcat pe uite sau fix pe asta, așa era. Mi-a zis, nu se poate, eu mor. Acum, n-am prea mult de căzut, dar sigur, îmi cade țigă în cap. Nu mi-a căzut o țigă în cap, de fapt. De fapt, doar m-am întristat foarte tare și am văzut fetele, toată copilăria și toată viața prin fața ochilor, doar 5 secunde. Dați seama, săraca Viorica, hai să spunem Viorica. Săraca Viorica s-a născut. Și apoi, când toți copiii erau plimbați prin parc cu căruciorul, Viorica nu putea. Viorica era cu roaba. Mama Viorica e cu roaba, Viorica plângea acolo. Singura, adică. Apoi Viorica crește și ajunge la grădiniță. Nimeni nu se joacă bații ascunse.
Dacă veneai un tir intrând prin curte, era gata, acolo e Viorica după tir. N-avea cine să ascult pe tir în afară de Viorica. Și după aia Viorica crește și mai mare. Se face și mai înaltă. Gândesc cât de nașpa să chem pompierii să faci duș de fiecare dată. Îmi pare rău. Chiar îmi pare rău și chiar regret. Pentru că există un proverb pe care mama tot mi-l spunea când eram mic. Nu râde că pățești, așa sună, da, nu râde că pățești. Și proverbul ăsta la mine în viață chiar a fost foarte proeminent. Mai întâi eram în școala generală și când eram mic nu eram prea frumos. Bine, nici acum nu sunt neapărat prea frumos, dar eram și mai urât. Eram o mică gâlmă neagră, un căcat cu ochi mai drăguț. Pic mai drăguț decât un căcat. Era un copil foarte frumos, care avea toate jucăriile la Atom, Tinson Machine și ce mai era pe atunci, și îi doream tot răul din lume. Sper să-ți rupi un picior, să ai tu. Da, și am aflat că copilul ăla făcuse la un moment dat miopie și m-am bucurat super, super tare ca să aflu peste 2 ani că eu deja aveam miopie. Și un exemplu și mai bun de cum s-a pronunțat proverbul ăsta la mine în viață. Acum vreo 2 ani la T4D, e un festival de teatru pentru copii, nu copii, pentru noi, adolescenți, pana mea. Erau dușuri comune și eu râdeam foarte tare de cucul unui prieten, care e aici în sală. Pare rău, Remus. Da, chestia la cucul lui Remus e că era unul foarte mic, foarte cret și foarte negru. Și râdeam foarte tare de el, ca apoi tot festivalul să mi se spună Pola lui Remus. Înțelegeți acum de ce spuneam nu râde că pățești? Eu tot festivalul am fost Pola lui Remus. Strigau ăla micu. Mulțumesc. Pe lângă chestia asta, am mai avut multe probleme în viața mea. Problemele au început de când m-am născut și continuă până acum. Fac ce trebuie. Una din problemele mele cele mai mari a fost cu, nu știu cum să spun ca să nu borâți povestea asta, e o poveste cu căcat. La un moment dat, mă durea pe mine foarte, foarte tare burta și am întrebat pe maică mea, mamă, ce Dumnezeu am eu să mă? Că e posibil să ai pieni? În momentul ăla iarăși, așa la față. Și cum adică? Deja imaginam o râmă de 20 metri care se plimbă la mine prin stomac. După vreo 5 minute am început să mă împac cu ideea, mă plimbam prin parc și vedeam femeile alea gravide. Eu trebuie să mănânc 2, să-i dau și la Mihaiță. Și eram și eu, păi, și eu trebuie să mănânc 2, că e foame lui Bismillah. Ce dracu? Beelzebub vrea în el. Da. Și ca să văd dacă am vieți sau nu, de fapt n-aveam. A trebuit să fac analize de scaun. Și analizele de scaun nu înseamnă că vii cu scaunul și ți-a sânge, înseamnă că te caci într-un flacon. Și nu poți să te caci direct într-un flacon, că flaconul e atâta. Pentru cei din spate e mic. Trebuie să te caci mai întâi într-un lighean, cu un sac de gunoi pe el, să iei cu lingurița din lighean, să pui în flacon și apoi să arunci restul. La gunoiul din parc, că ți-e prea să mă duc la gunoiul din casă. Da. Îmi pare rău pentru gluma asta, sincer. Da, e bine, e bine. Am trecut și peste chestia asta. Am înaintat o leacă în vârstă. Am ajuns acum să am o nouă problemă. Mi-am luat mașină și pun burtă. Dar de când mi-am luat mașina am descoperit o grămadă de chestii noi, foarte faine. În primul rând, de când mi-am luat mașina, toată lumea m-a avertizat de șoferii de neamț. Deci, asta e foarte overrated, dar foarte adevărată. Când am auzit prima oară de șofer de neamț, m-am panicat așa tare că am tras dreapta. Am tras dreapta, am oprit motorul, am așteptat să treacă și după aia am pornit. Am auzit după aia legende cum că ar fi și femei care sunt la volanul unei mașini de neamț. Și m-a instruit mama cum să fac în cazul ăsta, tragi pe dreapta și încep. Tatăl nostru, bucură-te. Slavă Tatălui. Și apoi poți să pleci. Nu, mama e tot catolică, apropo. Da. Și
am făcut un drum cu mașina. Eu îi spun Renata. Îi spun Renata la mașină, eu Alin. Am făcut un drum mai lung un pic zilele astea până în Vama Veche. Ați fost? A fost cineva până în Vama? Ați fost în Vama, nu? Da, în Vama Veche e foarte șmecher. Sperați! Noi suntem la Costine! Am mers până în Vama Veche cu mașina și asta a fost foarte nașpa pentru că am avut un copilot în dreapta care era GPS-ul și era foarte fain când îmi punea, uite, vezi strada aia din față? Da, o văd. Nu o lua pe acolo. Vezi că strada aia face la stânga? Da, văd. Ia-o la dreapta. Și la un moment dat, pentru că eram super mort, l-am întrebat, băi, iau stânga sau dreapta? Iau în față. Bă, dar e o biserică. Iau în față. Mergi în față, că ajungem noi undeva. N-am luat-o prin biserică, de fapt, mi-am pierdut, mi-am învârtit jumătate de oră și am ajuns într-un sat uitat de lume, unde nu existau mașini. Doar căruțe. Da, și am ajuns până la urmă și în Vama Veche și ne-am îmbătat după 10 secunde. E foarte frumos să fii bert, nu stop. În Vama Veche e foarte amuzant că se pot întâmpla o grămadă de căcaturi, fără să-ți dai seama. După nici jumătate de oră, a venit o tipă la noi care ghicea în palme. În palme, de fapt, nu mai. Ghicea în palmă, dar ghicea mai multe palme, v-ați prins-o. Și a ghicit tuturor, tu ai să ai 2 neveste, că te faci musulman, tu o să ai nu știu câți bani, tu o să trăiești 90 de ani. Și așteptam și eu fericit. Așteptam să văd ce noroc am în viață. Și când mi-am luat palma, s-a făcut albă la față toată. În mintea mea deja era gata, am pula mare de față. Pula mea, de fapt, e super mare, tată. Sau măcar poate să următorul Steve Jobs ceva tot fac. Da, de fapt mor. Am de trăit între 2 luni și 5 ani. Mulțumesc că mă compătimiți, trebuia să râdeți. La început eram super panicat și coboram scările ținându-mă cât de bine puteam de bara aia. După aia m-am mai calmat, am zis că, bă, sigur, nu e adevărat, treci. Mare chestii, mai mare omul. Seara la 10 să mă apuce o super febră, frisoane, chestii cu stomacul, bă, leu, am zis, nu scoate acum mor. Repede du-te la baba cu descântece. Baba cu descântece mi-a zis, nu scoate, asta e, ți-o zis că mor. Da, și încă sufer de la boala aia, sincer, e foarte nașpa. E o toxinfecție care, de fapt, și că trece cu mult caca și mult orez. Da. Prima oară când am fost în Vama Veche a fost o experiență total diferită. Eram cu prietenul Emi, care cred că a plecat afară. Și n-am prins locuri în Vama, am prins locuri doar în 2 mai. Ca să înțelegeți, 2 mai la 3 km de mers pe jos, până în Vama. Și eram super fericit, super hype. Mergem în Vama, ne distrăm, bine. Mi-era vocea rațiunii, băi, 3 km de mers, la prost. Băi, 3 km de mers. Și pe lângă chestia asta, n-am găsit o cazare în 2 mai de oameni normali, cu vilă, chestii. Noi am stat în cazare în pod la o țigancă. Asta este cât se poate de adevărat. Am stat în cazare în podul unii țigăni. Și aici mi se pare că se vede diferența dintre bărbat și femeie. O femeie, sigur, ar fi zis, băi, nu se poate. Așa ceva nu se poate, mergem acasă. Ei, un bărbat ar fi zis, ce a zis de fapt? Băi, eu de seama, bă, ce-o fut pe tati Ortansa. Asta este, o fut pe tati Ortansa. Am noroc că nu s-a întâmplat chestia asta, de fapt. Nu a putut-o nimeni pe doamna Ortansa. În schimb, ne-am bătat foarte tare și nu prea mai ajuns la pod. Am dormit jos. Dar chiar este o diferențe foarte mari între bărbați și femei. Și mi se pare că diferențele astea se văd cel mai tare la o beție. Pentru că mi se pare că femeile au un fel de 10 la 20 la simț în plus față de noi, care spune la un moment dat, gata, nu mai bea, că deja ești proastă. Noi n-avem chestia asta. Noi n-avem. Noi cu cât bem mai tare, cu atât suntem mai proști și mai bine. Îți spun și șmecherii. Ui, șmecher, ce-ar fi să dansez în pula oară? Și vorbesc chestia asta, chiar se întâmplă. Am un prieten care, la o beție, la tine mă uită, a fugărit o haită de câini în pula oară. Ca să ne înțelegem, el a fugărit câini, nu câini fugăreau pe el. Bravo, Doru. Bravo, Doru. Mi se pare că eu nu sunt neapărat un alcoolic, cât un adept al alcoolului. Adică eu chiar sunt
alcool. Puțicul meu mă aprobă. Mi se pare că se leagă cele mai strânse prietenii la beții. Nu sunt neapărat de acord, eu sunt femeie. Cele mai strânse prietenii se leagă de fapt că ne uităm la serie. E bune, eu chiar am, datorită alcoolului, am prieteni ciobani. Și vorbesc cât se poate de serios, am prieteni ciobani care mă sună noapte. Asta pentru că la un moment dat, la o beție la pădure, am hotărât să cu un prieten. Bă, ce-ar fi să alergăm prin pădure goi? Și am zis, da, bă, ce șmecher ar fi? Și am alergat prin pădure goi. Până când a venit o haită de câini după noi. Și ne-am panicat și ne-am zis, bă, ne întoarcem. Și ne-am întors, tot fugind, tot goi. Și am fost în șans. Și cum am căzut în șans, deja ne așteptam, bă, gata, ne mănâncă câinii, asta e, sper măcar să mă mușc de gât mai întâi și nu de fund, ca să sufăr mai puțin. Dar, de fapt, am văzut doar niște picioare de cioban și o geacă de aia, toată numai oaie. M-am uitat în sus, plin de speranță. Și n-am putut să întreb decât atât. Tu n-ai cumva un cal care se cheamă Irina? Și ciobanul, foarte supărat, mi-a răspuns, am o iapă. Chiar așa se întâmplă, da, am o iapă. Și ne-am prietenit super tare cu ciobanul ăla pe care îl chema Nicu. Și cu prietenul lui Ionuț, care încă mă sună, vorbesc serios, mă sună noaptea și îmi spune, ce faci la Codrin? Uite bine, tu ce faci? Uite, eu fac brânză. Da, mulțumesc foarte frumos. Eu am fost Codrin, mândru. Și uitați că după Alexandru, super frumos. Bună seara! Eu sunt Buș Alexandru, așa zis și hoțul. Da, stați, că se poate ca. Nu-i deloc adevărat. Absolut deloc. Da. Să știți că mai am glume de liceul în care mă aflu eu, de prestigiu, Mihai Eminescu. Ca să știți și voi, lângă gare. Eu, sincer, n-aveam nicio idee. Nici cea mai vagă idee. Când am scris prima oară variantele pentru liceu, am scris și eu, Mihai Eminescu acolo o glumă, să râdă și ăștia la institut, mai mic, ceva, să... No. I-am și sunat. Am întrebat. Băi, ce amuzant și de da? Nu, serios, unde dracu am intrat? Mamă, ăștia nu glumesc. Și am observat o chestie, vorbind de mamă, foarte, foarte interesant. Bă, oricât de golan ai fi, oricât de prostii ai face, maică ta mereu să creadă copilul ei cu minte. Vă spun din experiență. Sună mama la directoare. Doamnă, copilul vostru a fost suspendat, că dacă luat patan ca la un coleg. Nu, e adevărat. Doamnă, copilul dumneavoastră fură. Nu e adevărat. El acasă nu fură. Continuând. Prima mea zi de școală, în clasa 9, după ce aflasem că am intrat în liceul de prestigiu pe care ați aflat înainte. Ora de română. M-am pus frumos în băncuța mea cu minte și așteptam ca orice elev să vină profesor. Și intră profesoara în clasă. Și din spatele clasei aud fix așa. Ia-o în gură! El nu face. Și nu înțelesese. Și altă lucrare. Stătea frumos pe bolurile imensului meu liceu.
pițipoancă, hai să fim sinceri, că erau pițipoancă. Foarte mari, incredibil de mari. Și eu, fiind nesimțit, o trebuie să mă holbesc. Dar nu m-am holbat ca orice om cu coada ochiului așa. M-am holbat ca ultimul țăran. M-am mutat direct acolo și nu mi-am mutat privirea. Nu puteai să nu-ți privirea. Și în loc să mă înjure, mi-a zis, bună! Bună! Salut! De-i și eu. Cum plecat, am zis, bă, asta a fost. Nu mai ai ce să fie, am terminat. Vine ora de informatică. Întârziasem, normal. Și în clasă mai era un singur loc liber. Lângă pițipoanca respectivă. Și m-am pus lângă el. Toată ora m-am vorbat la țițile. În continuu, în continuu. Mă dureau ochii. Am terminat, am ieșit din clasă. Foarte frumos. Asta mi-a fost, gata, m-am vorbat, m-am simțit bine, acasă. Dar eu vreau o țigară. Și cum nu eram cu legea cu ani și mai chestii, m-am dus în baie, că se fumau în băi. Și am intrat în baie. Și o vădea cu pițipoană. Iar. Și m-am dus ca tot omul și am întrebat, ai o țigară? Da, cum să nu. Mi-a dat o țigară, mi-am aprins-o. Și pe ușă intră un cocala. Nervos. Foarte nervos. Trecea, nu știu, la baie, deschidea cu piciorul, așa, despărgea cu toate. Și vine la gancica asta de lângă mine și o întreabă. Da? Ai o țigară? Da, nu, că i-am dat-o pe ultima. Eu, eram în telefon, nu mai am ce să fac. S-o uită la mine și zic, bă! M-am șarnesc, da. Lași-mi, te-o frumos! Eu am descoperit o chestie foarte interesantă. Și mă sperie. Eu nu pot să agăț treasă. Eu agăț doar mor de beat. Și nu înțeleg de ce. Băi, eu mă gândesc că arăt ok, adică este cum orbic, mă mai spăl, mă dau șampun, mă mai și spăl ocazional. Uite, hai să facem un test. Aplaudați la cărătuie. Și fetele, mă rog de mult. În fine. Agățați-mă o fată într-o seară și următoarea dimineață, fiind curios ce dracu i-am zis cu asta, am întrebat-o. Bă, fată, și dracu ți-ai zis, hai seară, te-am agățat. Știi tu, nu știu. Am nici o idee, tu m-ai văzut. Și mi-am descoperit că cred că am o teorie foarte plauzibilă. Dacă ești foarte greu de înțeles în vorbire, femeia o să creadă exact ce vrea ea. Doar ce vrea ea. Deci poți să fii mor de beat și să mergi să spui ce cred că mă place. O zis sigur că sunt foarte frumoasă. Cred că mă iubește. Și hai să facem un test. Acum. Vă voi arăta cele două tipuri de eu, să zicem așa. Cel beat și cel treaz. Cel treaz. Bună. Mă cheamă Alexandru. Ești foarte frumoasă în seara asta. Și cel beat. Ce pedală ți-așa să și mai nou, am mai găsit o problemă la mine. Mi-a zis mama, acum cât? 3 luni. Eu vorbesc în somn. M-am panicat. Voi vă dați seama ce nasol e. Poate vine mama la mine în cameră să mi dea o mâncare, ceva, să-mi așezi hainele și eu în somn zic. Fac la...
am pelit următoarea zi. Am pelit scol. Din următoarea zi. Alex! Nu-i bine! Te vede Dumnezeu! Spune în altă parte! Ce dracu! Și continuăm cu familia. Acum să zicem că timp să iasă mult. 2 luni. Am mers la bunica mea. Nu o văzusem de mult, dar de mult tare. Bat frumos la ușă, deschide bunicuța ușa, doamna Ileana, să știți și oricum cheamă. Ce faci, Alexandru? Ei, hai să mănânci tu ceva. Ei. M-am pus la masă, ca tot omul, mi-a dat o ciorbic, un pilav, mi-a adus un mediu, mi-a dat o carne, m-a umplut, mi-era vai de capul meu. Și mi-a zis la un moment dat, cu o voce așa de bunicuță, Alex, da, măi, am un cadou pentru tine. Ce putea să-mi dea? O gustare, ceva, cel mai rău caz să-mi dea o mamă de bătaie, când am sunat-o de grămadă de timp. Și vin la ea, și vine cu o rozetă pe pum. M-am căcat mine, am zis să-mi bag picioare, că sună în fiecare zi. Nu glumește aici. Și m-am speriat și am zis, ce faci numai cu rozeta aia? Păi e pentru tine. Și ce dracu vrei să fac cu ea? Dă-i în cap la țică! Nu te chilui! Și m-am panicat ea. Am zis, bă, ce dracu mai are bunicuța Elena la ea în casă? Cum dracu merge asta la biserică? Dracu să te pună, să te pui în fața ei la pomană. Să o taia toată mâna. Ai venit? Mulțumesc foarte mult! Am fost Alexandru!